Salutare tuturor, eu sunt Andrei, iar astăzi revenim cu încă un episod din Minecraft Mob Battle. Și înainte de a începe acest episod, v-aș ruga pe fiecare să apăsați butonul de like, să strângem și noi cât mai multe. Bun, astăzi, pentru prima oară, va intra în arenă singur, fără Wendigo, Arctic Scorpion. Oba, imediat, imediat, un scorpion uriaș, albăstriu, așa vedem că are ceva aici, ceva câmp de energie, habar n-am. Cert este că trage cu fulgere la un moment dat, fulgere foarte, foarte puternice. Își atacă adversarul folosindu-se de coadă, ca orice scorpion, și are un atac uriaș, o să vedeți imediat. Un adversar pe măsură, aș zice eu că este King Ghidorah, dat fiind faptul că are foarte multă viață și un atac slab. E bine, ăsta la alt este invers. Are viață puțină, însă un atac foarte puternic. Hai să vedem însă ce se va întâmpla când cei doi se vor întâlni în aceeași arenă. Imediat, bam. Ia. Holy shit. Oh my god. După cum vedem, King Ghidorah a fost desfințat. În timp ce Arctic Scorpion și-a luat doar 25 damage. Wow. Wow, wow, wow. Ok. Hai să mai facem o dată această luptă, de data aceasta, în afara arenei, să vedem ce se va întâmpla. Ia, bam. Și se pare că rezultatul nu este chiar același, dar mă rog. Ok. Lupta începe să fie ceva mai egală, după cum vedem. Totuși, din păcate pentru King Ghidorah, scorpionul are avantaj. Un avantaj enorm. Sub 600! Incredibil, incredibil! Ce l-a apucat pe King Ghidorah? Wow! Wow! Ho-ho-ho! Ia, fiți atenți aici, a? Să-ți pregătiți, da? Vedeți că trage așa cu chestii de-astea, particule de-astea. Și la un moment dat, babam, fulgere foarte, foarte multe și foarte puternice totodată. Ok, hai să încercăm să spawnăm de data asta 5. De fapt, 2, pentru că știți voi ce se întâmplă cu foarte mulți King Ghidorah, dacă vă aduceți voi aminte. Își iau zborul, da. Ok, dar stați așa că... ok. Da, deci din păcate pentru King Ghidorah, Arctic Scorpion este cu mult, mult, mult peste. Deci, wow. Hai să vedem așa, poate așa o să meargă. King Ghidorah, scorpionul și încă un King Ghidorah. Ia. 6000, 1000 și scorpionul nostru, 650, incredibil! Deci nu pot să cred, fraților, așa ceva. Wow! Wow! Incredibil, incredibil de puternic acest scorpion din modul Mythical Creatures și, mă rog, e MLP, MLPF, habar n-am ce. Ceva cu My Little Pony, bla bla bla, habar n-am, nu știu ce a făcut omul ăla cu modul ăsta, dar, în fine, nu contează. Ok, deci se pare că avem un câștigător și acela nu este King Ghidorah. După cum vedeți, n-au nicio șansă, fraților. Arctic Scorpion este câștigătorul din acest episod. După cum și vedeți. Hai să vedem dacă noi îl putem bate cu armura asta și The Alicorn Sword. Ia să vedem. Oare vom reuși? Hai să ne luăm și niște pui. Eu zic că vom pierde. Adică, sincer, mă îndoiesc că nu gas. Game mode 0. Ok, easy. Ia. Yeah. Da, după cum spuneam,
După cum v-am și spus, mă așteptam la rezultatul ăsta, adică nu mă așteptam să-l înving. Totuși, i-am părit o bucată destul de zdravănă scorpionului. Ok, bun, păi cam atâta și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Data viitoare probabil vom căuta un adversar ceva mai puternic care să-l învingă, să-l desfințeze pe Arctic Scorpion. O să vedem noi pe cine să băgăm. Dacă vreți, lăsați-mi în comentarii sugestii și o să testez înainte de episod să văd ce și cum. Bun, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Până data viitoare, toate cele bune. La revedere!